nebunul și se dă numărul unu. Ăla e bolnav săracul, dacă atât al duce capul, ci că el e împăratul. Dacă mă gândesc, dacă stau să mă gândesc, de ce toți mă dușmănesc? Dacă ar putea, dușmanii mi-ar da aerul cu porția. N-am mai văzut de când măsa l-a făcut ce văd eu în fața mea. Cea mai dulce fată, cea mai elegantă, nu poate fi egalată. E și rafinată și frumoasă și stilată și merită lăudată. Nu că aș lăuda-o eu, că aș avea